Salut! Grau pentru mine a fost un alt fel de a-mi petrece weekendul, o altă imagine despre ce aș putea să fac în viitor. Grau este un super proiect realizat de AESEC. Am auzit prima oară de el la școală. Doi studenți au venit și mi-au prezentat proiectul, le-au dat chiar și pliante și mi s-a părut interesant, am vrut să încerc și se pare că am avut dreptate, m-am înșelat în privința acestui proiect. Mi-a plăcut foarte mult să mi implic, deoarece am avut ocazia de a cunoaște noi oameni, am legat chiar și prietenii, am învățat cum să vorbesc în fața unui public și să-mi las timiditatea deoparte. Este foarte important să învățați și voi acest lucru, de aceea vă recomand din tot sufletul să participați la acest proiect. Grau este un proiect organizat de AESEC. Aici interacționăm cu elevi din alte țări care ne învață lucruri care ne vor ajuta pe viitor. La Grau învățăm cum să ne exprimăm în fața unui public, cum să vorbim în fața mai multor oameni. Aceste lucruri le putem folosi și la școală și când vrem să prezentăm un proiect. A fost primul proiect de acest gen la care am participat. La început am fost puțin sceptică, dar s-a dovedit a fi o experiență unică pe care aș fi încântată să o repet. Cele mai importante lucruri din cadrul acestui proiect au fost descoperirea calităților și dezvoltarea abilităților de comunicare. De asemenea, am învățat cum să-mi ating obiectivele. Grau mi-a schimbat modul de gândire. În primul training am învățat despre proactivitate, să reacționez la ce se petrece în jurul meu. Recomand oricărui tânăr acest proiect, deoarece chiar dacă nu ești interesat să dezvolți capacitățile de public speaking, te distrezi și înveți lucruri noi. Grau e o experiență unică prin care cred că oricine la vârsta asta ar trebui să treacă și cel puțin în viața mea a apărut la momentul oportun, deoarece nu știam cum să-mi organizez timpul, nici din punct de vedere social nu stăteam prea bine și am avut ocazia să cunosc oameni cu adevărat speciali. Și am avut ocazia și să învăț anumite lucruri, deoarece cred că toți avem probleme de exprimare la vârsta asta și a fost foarte ok, pentru că am învățat să vorbesc în fața unui public, am comunicat cu oameni, a fost foarte tare și sfătuiesc pe oricine să încerce. Nu vă pot spune exact tot ce am învățat, fiindcă n-ar mai avea niciun farmec să-mi descoperiți chiar voi. Vesti